La lele, la lele. Oh, salut, scumpe domn. Salut, salut, salut. Vă dau o la Cât e prețul, mamă? Este cel mai mic preț din România. Cel mai mic preț în România? Da, sunt deosebite. Ce le face deosebit? Ce le face deosebite? Culoarea și lumina lor. Și o să spuneți de ce culoarea și lumina lor. Exact. Păi vreți să vă spun că ele sunt frumoase ziua nemaipomenite, da? Dar noaptea sunt mai frumoase pentru că se aprind și luminează. Se aprind și luminează? Da, și o să spuneți, Măi- hei, sunteți nebuni, domnule. Hei, exact, ești da? nebun. Hai să vă spun de ce. Vedeți acest panou solar? Da. El îl încarcă ziua, da? Da. Și noaptea vă schimbă perspectiva despre viață. Vă face noaptea mai frumoasă, grădina mai luminoasă. Pe scurt vin două la set, da? Vin două la set, una, două pentru dumneavoastră, ca exemplu, da? Da. Și aveți pe toate culorile, pe galben, pe roz sau pe roșu, da? La Ferm. cel mai mic preț în România și pentru că îmi plac faptele și nu vorbele, înainte să vi le dau, vă aștept la mine, le vedeți cum luminează și dacă vă plac și dumneavoastră și tuturor, tot ce trebuie să faceți este să apăsați butonul de mai jos, da? Pe mine unul mai convins, acum la păs, dar arată puțin cum arată buchetul ăsta. Buchetul ăsta.